Salut, mă, băieți, și bine m-am găsit la un nou videoclip astăzi. Un nou videoclip de la Porumbei, de ce nu? Și da, ia uitați. Am îngădit cu plasă, nu prea se vede. Da, măcar să se observe, uitați. Vedeți? Am pus cu plasă frumos. Ia uitați cum stau acum toți. Toți. Da. Ia uitați și frumos a crescut și puiul acela. Iată. Vreau să vă arăt și noul meu câine Bela. Bela, ia uitați-o. Ia uitați-o. Cât de frumoasă e. Da? Așa. Da, ce frumos toți. Ce vreau să vă arăt eu e că am pus plasă și pe aia doi am scos de la împerecheată. Și ghiciți de ce? Din cauza că... Unde este? Unde este? A, că nici mai văd. Ăla e băiatul? Unde mă porumbița? Aha. Nu se vede bine, dar o vedeți? Acolo. A, hai că s-a urcat sus. O vedeți? Asta de aici. Nu vrea. De fiecare dată când ăsta cânta, ăsta de aici, vedeți? De fiecare dată când vrea să dădea să cântă, asta nu vrea deloc. Și am ținut 2 ani, ăsta un 2 ani, 2 zile și vedeam că nu vrea. Puțin o să-i mai las să stea aici vreo o săptămână și după aia îi bag. Acum, hai să intrăm și înăuntru să vedeți surpriza care vreau să vă arăt. Na, acum asta agită de fiecare dată. Ia stați puțin să vedeți. Surpriza surprizelor. Ia aici n-a făcut niciunul, dar ia uitați. Ia uitați, fraților. Dă-te-mă la o parte. Ia uitați. 2 pui la uitați. Și aici ăștia 2, nu prea se vede, dar se văd. Aici un nou de la ăia, ăștia 2, un nou. Vedeți? Aici, ia dă-te la o parte. Aici are doar... Are 2 ouă. Cum vedeți? Da. Deci hai să numărăm să vedem cât să avem. Deci, 2 aici, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, care a fugit de aici, 18, și cu puii. 19, 20, și cu ouăle. 19, 20, 21, 22, 23, 24. 24 de porumbei în total. Da, deci 24 de porumbei în total. Am pus tot cu pui. Da. Deci asta am vrut să vă arăt. Plasa. Așa, stați puțin. Deci cățelul ăsta nu mă lasă deloc în pace. Ce vrei, mă? Vrei să arăt la cameră? Ia uitați. Da, băieți. Asta am vrut să vă arăt. Am pus o nouă plasă la porumbei. Am evoluat în pui și cam așa ceva. Și eu sper că v-a plăcut și ne revedem data viitoare. Pa, pa!